avem niște cursuri aplicative. Am văzut cam cum arată baza teoretică, încercăm să aplicăm pe baza teoretică diverse cunoștințe. Mădălina, aș vrea să iei un scaun să vii lângă mine. Acum o să avem un dialog între noi și eu îmi permit să completez, să coerentizez toate alea. Te ascult. Intenția inițială de la care s-a pornit a fost de a înțelege mai bine acest fenomen pe care îl trăim cu toții și îl studiază atât de mulți oameni din toate ramurile științei și anume conștiința. Și într-un mod ceva mai concret, conștiința cum operează nivelul evolutiv al omului, cum impactează mediul extern, cum evoluează și odată cu evoluția ce atitudini, ce comportamente își dezvoltă în raport cu mediul înconjurător. Deci asta a fost, să zic, aplicabilitatea, studiul conștiinței cu aplicabilitate în ecologie. Cum s-a făcut o distinție de la bun început între conștiință și conștiență. Pe de o parte, științele reușesc să, cel puțin marii gânditori, au reușit să facă această distinție între nivelul de conștiință și anume setul de valori asumate versus conștiința, tot ceea ce omul poate, să zicem, fi lucid, poate percepe și avea în conștient. Da? Acum hai să încercăm un pic. Înțelege. Da. Doar e conștient. Aici avem o anatomie a talamusului și a nucleilor talamici. Bun. Nucleii ăștia talamici sunt legați direct de visul nostru care funcționează pe creierul mamalian, unde facem vise și scenarii. E extrem de relevant, deoarece în jocul din interiorul talamusului, unde avem nucleii talamici, vom descoperi o grămadă de chestii interesante. O să găsim nuclei, o să găsim fibre, tracturi, conexiuni. E un sistem foarte complex de programe. Bun? De exemplu, un nucleu despre care se știe câte ceva mai bine este nucleul habenular. Nucleii functions. Nucleul habenular îl găsim în talamus, pe undeva pe la coada talamusului spre spate. Trebuie să fie între toate aceste, aici este habenula, aici fiind talamus. Habenula este clar implicată în fenomen de dependență și de nevoia de a duce la bun sfârșit ce a început, dependența orcoholică, cum am discutat noi și data trecută, numai că se bănuie că în afară de formațiunile astea care sunt compacte și se pot citi, mai există și alte legături și conexiuni în care habenula este implicată, care nu mai sunt în talamus, mă refer la alte zone cerebrale, cum ar fi epifiza, care e și asta pe aici, pe undeva, toate sunt în apropiere, sunt cumva grupate. Cum este insula, cum sunt nucleii pallidus, nucleus pallidus. Bun. Cum este claustrum, care creează neuroni giganți,
Și dacă ne uităm la funcționalitățile generale, faptul că noi avem somn datorită epifizei, care sintetizează un hormon, melatonina, bun, și că melatonina și cu habenula de aici, care are și a hormonii specifici, care creează dependență, ne scot în stări de conștiință sau conștiință exact opuse. Una este hiperactivă și obsesivă, cealaltă este relaxantă. Și dacă mai luăm și celelalte și facem un fractolon, ajungem la concluzia că există niște trasee, niște traiecte care le leagă, pe care nu le știm, care mă scot dintr-o anumită stare și mă aduc în altă stare și ne creează alte tipuri de comportamente decât cele pe care le creează. Bun. Și acum avem, va să zic, o parte asta de neuroștiință, care e de-a dreptul stranie. De ce Dumnezeu să fie stranie? Pentru că ea ne dă niște programe care sunt deja puse în creierul nostru, niște căi clare în care se joacă anumite jocuri. Practic, noi, conștient sau inconștient sau subconștient sau altceva, conectăm anumite structuri de genul acesta între ele sau conectăm o structură sau altă structură și din clipa aia avem alt nivel și altă metodologie de tratare a problemei, alt tip de conștiință. Te apucă un pic spaima când observi niște... Ia uitați, ce frumos! Nucleul habenular. Aici. Pe ăsta îl știm. S-a studiat, e ok, mare, gras și frumos. Din coace, nu sunt niște trasee atât de bine evidențiate care să-mi dea aglomerări de neuroni. E mai degrabă ceva asemănător, să spun eu, cu sistemul de ganglioni nervoși din burtă, cu creierul visceral, decât unde există nuclei de ăștia care ei între ei comunică într-o rețea de comunicare și care creează, știu și eu, nivelul de conștiință al burții, care știe când e foame, știe când trebuie să evacueze deșeurile, știe o grămadă de chestii. Deci eu, pe partea, până ajung eu la intelect, ajung la intelect în momentul în care ajung pe cortex. Și când ajung pe cortex și am aici dicționarul creierului, Brain Dictionary. Având noi deja posibilitatea, teoretic vorbind, să ajungem să cunoaștem toate conexiunile dintre toate formațiunile care au devenit vizibile datorită științei actuale. Totuși constatăm că, deși există un număr mare, un portofoliu mare de posibilități și de astfel de structuri conectate între ele, care creează comportamente tipizate, el nu este infinit, unul la mână, nu este neperisabil, dar ține de ceva. Ține de rolul nostru ca specie în ecosistem. Bun. Și aici vreau să te aduc, Mădălina. Noi avem, cu toată această complexitate uriașă de trasee, structuri și așa în continuare, avem niște programe interne care, de fapt, ne configurează rolul nostru pe planetă. Astea pot fi ascunse sau la suprafață.
Când sunt ascunse și nefuncționale, spune că suntem inconștienți. Când sunt la suprafață și putem să le vedem care sunt, să le înțelegem conexiunile, spune că ne-am luminat și devenim conștienți. Da. Expresie, nu știu. Da. Poate nu e o chestie de expresie, s-ar putea să fie ceva mai mult. Pentru că... se aprind becul limba. Da. Acum, noi pornim din punctul de vedere al neuroștiințelor. El, în mod evident, se va intersecta nu numai cu partea asta de hard, asta e partea de hard care ne fixează programe interne. Sper că toată lumea este de acord că noi avem programe interne care ne dau un nivel de conștiință care ne împiedică în cel mai aberant film al viselor noastre. Când visăm, de exemplu, că avem bășică atât de plină încât facem pipi pe noi, dar nu facem pipi pe noi în somn. Ne trezim știind că făceam pipi în vis, coborâm și mergem să facem pipi. Asta este foarte interesant pentru că e tot în nivelul de conștiință undeva într-o zonă viscerală. Deci fenomenul este extraordinar de vast și trebuie caracterizat, părerea mea, la nivel de feedback-uri, de conexiuni. Pentru că altfel putem vorbi foarte mult despre conștiință. Enorm de mult. Da? Nu terminăm niciodată. Și revenim acum la ce spuneam înainte să începem cursul. Mai reluăm un pic, te rog. Iarăși nu mai știu de unde să... Început să-mi povestești despre niște fenomene și am început să te întreb, ia să vedem, ce înseamnă asta? La ce nivel sunt? În ultimele, să zicem așa, studiile care suntem în faza încă de documentare și studiile arată că persoanele care își asumă valori extrinseci, adică bani, faimă, putere și așa mai departe, indiferent câtă cultură ecologică ar avea, comportamentul lor ajunge să fie anti-mediu înconjurător. Cum privim noi mediul? Îl privim la maniera sustenabilă sau metabolică? Metabolică. Deci noi nu comunicăm cu mediul ca să avem o comunicare sustenabilă, nu? Să putem transmite ceva mediului. Metabolică. Avem o comunicare cu mediul prin ceva. Poate avem, dar nu prea știm noi sigur despre ce e vorba. Faptul că, de exemplu, în fecalele noastre și ale tuturor mamiferilor există auxină și alți hormoni de ăștia de creștere pentru plante, arată că undeva există o comunicare cu mediul, prin care noi dăm ce are nevoie planta ca să se poată dezvolta. Dar mental vorbind, nu avem niciun fel de comunicare mental, pentru că nu avem acele mecanisme la nivelul la care noi visăm pe talamus sau pe partea cealaltă care merge pe epifiză. Deci, noi când comunicăm metabolic la nivelul ăsta. Deci dacă începi să faci o modelare pe principiile pe care ai pornit acum, comunicarea cu mediul, pleacă de la triplu fractolon. Triplu fractolon îmi arată cam cum sunt căile de comunicare cu mediul care ajută la realizarea unor obiective care să acopere necesitatea asta de aici. Ok?
Deci asta este instrument de lucru. Este clar instrument de lucru. Corect? Întâi umpli un triplu fractolon, pentru că aici ai și îți dai seama, dacă pui corect lucrurile, în ce fel acesta comunică. Păi el primește informații, nu comunică. El primește informații de aici direct și de aici prin intermediar și de aici trece prin alt intermediar, da? Care mă duce până la urmă la o comunicare care vine straniu de interesantă, că nici aici nu mi se oprește în triplu fractolonul ăsta. Ok? Ăsta se conectează cu un alt triplu fractolon. Și la un moment dat ajunge să se închidă la nevoile de aici. Și asta este partea de metabolism. Da? Tot ce aici este sprijinit de ăștia de aici, dar procedura de sprijinire e foarte complexă. Unele reușesc să meargă direct, altele nu. Pentru că aici pătrund informații pe aceste două cărări, 3 cărări și dincoace am 5 pe care se împrăștie informația. Bun, deci am o direcționare informativă. Tot ce îmi vine pe aici ca ciclu, ca buclă, nu poate ajunge decât prin aceste 3 cărări. Și asta ce îți face? Te ajută să vezi cum conceptualizăm lucrurile, la ce nivel conceptualizăm. Pentru că dacă noi avem conștiința celulei care reușește să-și regleze ciclul de metabolism celular în așa fel încât să contribuie la rețeaua celulară din preajmă care e metabolică. Ok? Eu aveam niște circuite foarte complexe pe aici, pe care putem urmări pas cu pas și social, dacă am ieșit altceva. Nu mai am conștiința celulară. Am conștiința socială, am conștiința de mediu. Pe ce mergem? Pe dimensiunile de personalitate care presupun conștiință. Deci nu o să fie o colecție de maxime și proverbe. Bun? Asta mă poate duce la înțelegerea rafinată și profundă a circuitului informațional în tine, în natură, care ne fac și pe noi să acționăm într-un anumit fel, conform programelor noastre interne. Proiectul își propune să studiem, în cadrul proiectului să studiem pe mai multe nivele ale conștiinței, în principiu. Fiecare având un set de atitudini, un set de comportamente, astfel încât să fim cumva și înțelegători la adresa anumitor grupe sociale, pentru că totuși și nivelul ăsta evolutiv trebuie văzut că cu toții trecem prin fazele lui și de aici cumva pentru fiecare nivel să identificăm bunele practici, să identificăm ce se poate face, că poate în acel nivel nu se poate. De exemplu, în cazul psihopaților sunt undeva între 3-5%, nu ai cum să-i induci unui psihopat pentru că el are eminamente valori extrinseci, nu poți să-i induci un comportament pro-environment. Scumpă mea, haideți să luăm un caz clar. Pe o insulă naufragează 20 de copii care trăiesc, au fost întâmplări de astea, care trăiesc din produsele insulei și care n-au niciun fel de conștiință la început, pentru că sunt niște copii fără minte, da? Așa. Adică n-au niciun fel de reflexe sociale formate, n-au mielinizări. Ok. La un moment dat, datorită memoriilor interne vechi, vor ajunge să crească și să facă propriilor copii.
După câte generații crezi tu că vor apărea în această microcultură hoți și prostituate? Păi asta zic, da, sunt șanse foarte mari, că există deja în câmpurile morfice meseriile astea, ca să zic așa. Bun. Păi există, ne bucurăm, dar e o chestie de conștiință colectivă care... Da? Păi hai să ne situăm. De sistem. Ce dimensiuni luăm noi în discuție? Am dimensiunea conștiinței celulare, individuale, sociale, colective a umanității, ecosistemice, planetare, ok? Cosmică. Cosmică, da. Aoleu, Dumnezeule! Da, teoria neutrinilor care ne modulează conștiința. Da, există teoria asta. Bun. Bombardați cu neutrini care ne modulează. Există, e formidabil. Dar câte am menționat eu până acum? 5. Mai multe. Da? Mai multe. Dacă ne uităm la fiecare în parte, la care tip și nivel ne situăm aici, pe sustenabil, pe sustenabil, dar nu numai că e sustenabil, ar fi frumos să fie doar atâta. Este un sustenabil care vrea să gestioneze informația astfel încât să realizeze niște obiective. Bun. Adică sustenabil organizatoric. Aici este sustenabil în comunicare. Pot să fac o mică paranteză la sustenabil în comunicare? Tot așa, studiile arată că toate marile mișcări ecologice au agravat situația, nu doar că au îmbunătățit prin campaniile lor de comunicare, Da. pentru că au mizat pe aceste valori extrinseci. Și culmea că stârnește, deci omul, de exemplu, dacă merge cu bicicleta, zice, am salvat bani, o să-mi cumpăr ceva, îmi permit să cumpăr și ea ceva mult mai toxic pentru mama natură. Deci este orice campanie de comunicare, de exemplu, care are că vei fi mai bine văzut, că vei câștiga, vei salva niște bani dacă, eu știu, mergi cu bicicleta sau așa, toate lucrurile astea duc la un comportament antinatură. Sunt studii deja finalizate. Da, dar nu numai pe comunicare antinatură ajunge aici, în care mi-apare comportamentul egocentric. Tu nu poți să-ți rezolvi problemele, pentru că primești informații numai din două părți și trimiți informații, ești exploatat de informații din alte părți. Ești dezinformator acolo în dorsă. Primești din două surse mici și trimiți. Și trimiți peste tot. Exact. Și sursele tale sunt destul de mici. Da, dar tu ai o funcționalitate foarte clară. Mănânci puțin și lucrezi mult și dai la toți pe partea asta. Bun? Ăsta de aici primește din 3, 4, 5, 6 părți, 7 părți, 8, câte, nu știu cât Dumnezeu sunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 părți și dă-n 2. Deci pe ăsta îl hrănesc toți și el dă numai la 2. Asta se cheamă, care vă zic, specializare. Specializare. Și îți dă specializarea o conștiință care e de nișă. Absolut. Vezi? Aici e tot Este jocul. și profunzime, dar cu cât te specializezi, cu atât capeți dimensiuni. Foarte interesant. Eu îți doresc mult succes în inițiativa de a face ordine și curățenie în această direcție, unde vă dau doar niște mici informații. Confucius. El despre ce fel de conștiință vorbea? Cum adică stăpânul minții sale, stăpânul universului? E conștiința aici sau nu?
Da, sunt niște valori intrinseci ale... Păi dacă luăm 500 de miliarde de neuroni și cu toate conexiunile dintre neuroni și așa mai departe, dar unde Dumnezeu le încadreze? În neuroștiință? Pe care prag? Bun. Vrei un sfat din partea mea? Micșorați-vă domeniul. Ocupați-vă de o bucățică mică. De comportamentul pro-natură, na, și atunci putem să... Luăm comportamentul conștiinței vis-a-vis de natură, noi plecând de la ideea că față de natură, noi am fost aici. Nu am transmis informație decât rar. Da. Două elemente, relația om-natură. Nu știu câți ați citit cărțile Anastasia, cei disunatori, ecologie. Da, am citit. Da, ok. La un moment dat sunt și niște filmulețe în care oamenii practică ținutul semințelor care urmează să fie... Sub limbă și... Ok. Și atunci obțineai niște fiecare legumine castravete după, avea o matrice individuală. Da. Asta este o informație și o altă informație era schimbul sau terapia cu copaci. Că îmbrățișezi copacii și, nu știu, faci transfer de energie. Adică... Da, și mai era și altfel. Mitică, comunica cu ăsta e ce mi-ai trimis tu. cu fermierii. Deci sunt mai multe aspecte acolo. Da. Ia uitați-vă aici, acest domn a avut un experiment. Deci, într-o damigeană, bun, a băgat semințe, le-a udat, a pus capacul deasupra, dopul, n-a mai pătruns nimic înăuntru, nici apă, sigilat. Sigilat. Și uite că a crescut în 54 de ani acolo o grădină care consumă aceeași substanță, dar ne uităm cu atenție. Înainte vreme, pământul pe care l-a pus era amărât, prost, galben, acum ele au contribuit la un pământ fertil, din frunzele moarte și din altceva. Bun, ele verde, a consumat același aer și aceeași apă. Bun, și am îmbunătățit solul. E un exemplu de conștiință aici, de conștiință, cum îl caracterizăm. Asta la lumină. Nu la soare, că poate că fierbeau. Eu cred că a ajutat și foarte mult și conștiința omului ăsta care a făcut experimentul. A contribuit foarte mult. Da, îmi dai dreptate că subiectul e prea mare? Este, dar nu ne-am propus să facem... Haide, plecați, nu de la lecturi, ci de la niște fapte. Plecați de la damigeana asta. Bun? Și studiați cum s-a putut dezvolta un sistem cu un feedback total, complet, într-un mediu închis. Cum au putut colabora plantele astea între ele, ce mecanisme? Astea sunt, e un fel de conștiință genetică. Deci, uitați-vă pe o bucată mai măruntă. Bun? N-aveți ce căuta la Confucius. Ori mă duceți la Confucius și nu vă duceți la ecosistem. Noi am spus de la bun început că este vorba despre conștiință și conștiință în raport cu mediul, cu atitudine și comportament față de mediul înconjurător. Păi da, aici fiecare plantă le are pe alelalte ca mediul înconjurător. E singurul mediu pe care îl are, fiecare plantă, fiecare frunză are frunzele alelalte ca mediul înconjurător. Mai era un exemplu de ecosistem închis și total deosebit, peștera Movila. Da. Care nu comunică cu exteriorul absolut deloc, ea trăiește din degradarea sulfurilor dinăuntru și acolo nu are aer. E un mediu anaerob. Dar există specii care trăiesc în peștera Movila, care trăiesc pe reacțiile chimice de degradare a sulfurilor. Și fără lumină. Fără lumină. Și fără oxigen. Fără oxigen. Bun? Deci, eu întâi, în locul vostru, aș încerca să intru aici
și să limitez problema. Pentru că pot foarte bine să vorbesc despre conștiința cosmică. Da. Ideea era să ajungem să înțelegem și de acolo, pentru că lucrurile nu sunt numai la suprafață. Da, dar tot asta ne arată faptul că pattern-urile se repetă, nivelul 5 e identic cu nivelul 1 și ce spunea Confucius, cunoaște-te pe tine însuți, nu? Și vei cunoaște Universul. Deci, dacă te duci în bucata asta de 4 nivele, mai departe vei găsi cum se duce în continuare. Ok? Ok. Bun. Deci, nu strângeți toată informația până nu faceți 4 nivele bine caracterizate. Ideea era să le caracterizăm în baza unor studii și unor... Nu să le punem așa cum... Nu. Eu aș spune să o luați invers. Întâi vedeți ce puneți pe noduri, ce trebuie să vă arate vectorii, după care căutați studiile. Altfel veți fi îngropați în studii care nu o să vă spună nimic, pentru că sunt pe prea multe direcții, pe prea multe nivele, pe prea multe reiterări. Bine? Eu v-am pus aici o grămadă de chestii care clar nu o să vă folosească decât dacă începeți să înșirați din aproape în aproape. Bun. Și atunci veți considera că se știe foarte mult pentru punctulețul ăsta, dar în rest nu se știe. Ok. Bine? Vedem. Facem și vedem. Bun. O să vă ia timp și va fi foarte serioasă toată munca. Acum Fie de folos. o invit pe Grigorina cu ce program aveți voi acolo. Noi am tot discutat despre microbiom, nu știu dacă mai e nevoie să fac o descriere sau altceva. Da, am vrea să vedem întâi pe ce nivel ne aflăm. Pentru că microbiomul, am văzut că lucrează în cooperare, dar l-am văzut că lucrează pe 2 direcții. Lucrează pe direcția metabolizării și ajută într-adevăr la metabolizare, dar lucrează și pe direcția transmiterii. Eu aș avea un exemplu interesant aici, pe care l-am mai arătat, pentru că este chiar foarte drăguț și merită. E vorba de chestia asta de aici, pe care o vrem să o vedem un pic. Noi și întâi trebuie să înțelegem cum funcționează totul. Formele de viață bizare. Și mergem aici. Flytrap, deci prizătoarea de muște a lui Venus. Cu ce seamănă? Cu? Nu, dar există și o plantă carnivoră. Identică, nu știu. Da, cu aia seamănă. Drosera. Nu e Drosera, îmi pare rău. Dar pun aici fly trap plant și o avem aici. Deci îi spune la fel. Foarte interesant. Seamănă. E vreo legătură între ele? Bun. Păi tocmai discutam noi anterior o chestie interesantă. Băi, seamănă de parcă ar fi din aceeași mamă. Întrebarea este, e posibil ca diverse caracteristici genetice din planta asta să ajungă în animalul ăsta?
ajutorul microbiomului? E posibil orice, dar cum? Dar cum? Tu, George, de exemplu, când strănuți, arunci în atmosferă câteva milioane de bacterii. Nu sunt special toți. Dar acum îți răspund ție. Ele ajung în aer, ajung în nori, devin centre nucleate pentru picătură de ploaie, plouă în ocean. Bun. Odată ce au intrat în ocean, au un mediu în care se pot multiplica pe diverse tipuri de organisme și aici apare extraordinar de interesanta problemă a faptului că genomul nostru are secvențe identice cu genomele altor ființe de pe pământul ăsta. Dacă noi considerăm posibil microbiomul ca un chirurg genetic care aduce caracteristici dintr-un loc într-altul și le inseminează, putem înțelege și cum a apărut șmecheria asta, care e foarte interesantă în acest context, printr-o serie de transportări, sau cum toți avem ochi, sau cum toți avem membre. Bun? Dar nu toți avem clorofilă. Însă toți avem, dacă nu clorofilă, niște derivați ai clorofilei, bun? Care înseamnă pentru noi hemul din sânge, în care doar un singur atom e schimbat. Nu mai e fier, ci avem magneziu. Noi avem fier. Nu avem fier și clorofila are magneziu. Dar este tot o porfirină, în rest este aproape identică. Bun. Deci, microbiomul e posibil să regleze genetic întreaga existență a tuturor ființelor de pe Pământ? Dar există anumite categorii de reglaje care se pot face la liber alese și unele la impuse? Adică Da. cumva ele reglează numai, să zicem, cele liber Da. alese. Da. Uitați-vă, de exemplu, aici, informația este transmisă în toate direcțiile și în fiecare nod, la fel de multe intră câte ies. Când m-am dus aici, am deja specificități foarte diferite între modelele de transmitere pe tripli fractoloni, care mă duc la specializare și dependență dintre un triplu fractolon și un alt triplu fractolon. La unul dintre cursurile noastre inițiale am adus un articol pe care vi l-am pus din nou în față, pe ăsta, în care codonii, adică zona genetică formată din 3 baze ADN, astea formează un codon, se aranjează schimbând informații între ei la nivel de triplu fractoloni. Și vedem aici exact ce libertăți avem. Ce libertăți avem. Devine extrem de interesant să vedem dacă e posibil, și articolul ăsta ne zice că chiar ar fi posibil. Vedeți, astea sunt mai complexe, sunt tridimensionale, m-am ferit să vă bag în 3 dimensiuni, că e greu și în 2. Și ia uite ce drăguț! Și
Și aici apar niște culori noi, niște compoziții de-astea picturale mai complexe, care au plecat de la niște structuri simple. Dar aici avem o transmitere de caracteristici. Da. Bun. Și atunci asta înseamnă că, de fapt, natura participă într-un program de reglaj și de autoreglaj foarte complex, în care Flytrap 1 și Flytrap 2 pot, prin intermediul microbiomului, să își acordeze în așa fel genomele, încât să creeze la suprafață aceeași formă, în medii diferite. Și chiar vedem aici, vedem cum se duc, cum se așează, că e o regulă. Sunt niște reguli. Good. Articolul l-am adus încă o dată, l-am pus acolo, că e interesant. Și ajungem și aici, în ce faceți voi? La ce anume? Vă referiți? Păi, apropo de microbiom, Da. ajungem. Da. Pentru că e absolut impresionant. Nu știu care e mai greu dintre subiecte. Asta e modelarea făcută pe teoria grupurilor. Da, nu apar. Deci că modelarea e făcută pe teoria grupurilor și tot ce apare aici e Da. total diferit față de ce există la momentul actual în mainstream-ul medical științific. Da, bine, lumea evoluează ritmul în care evoluează. Nu poți să-i silești să devină mai rapid în evoluție. Nu au cum. Depășește cadrul de programe și proiecte pe care le avem genetic inscripționat. Foarte frumos. Pe teoria grupurilor. Noi aici nu avem grupuri, astea nu sunt grupuri. Deci îmi transcede. Tripifractoloni nu sunt pe grupuri, e teoria algebrilor, care este mai largă. Dar fractalele algebrici sunt pe teoria grupurilor. Nu. Fractale algebrici sunt pe algebre, nu pe grupuri. Tabelele. Da. Toate sunt mai complexe. Dar comportamental e la fel. Deci, până la urmă, aici vedem funcționalitatea pe care o are diferită în diverse noduri la aceste chestii mari care, mai mult de atâta, intră în jocurile transmiterilor, care mi le permite partea asta la altă. Da. Ok. Bun. Spune-mi până acum unde ați ajuns și unde v-ați împiedicat. Am ajuns la completarea informației pe rețeaua de tip 3 și nu ne-am împiedicat, doar că acolo am ajuns. E bine. Înseamnă că trebuie să mergeți la nivelul 4, unde trebuie luat circuit cu circuit. Pentru că aici sunt foarte clare, nu se duc oricum. Da? De exemplu, nu ajunge aici decât mergând așa, așa și așa, ca să rămâi în cadrul restrâns. Bun? Sau ajunge aici, dacă o iei așa, n-ai alte căi. Dacă rămâi în cadrul ăsta restrâns. Colaborarea intercelulară se face punând la dispoziție programele interne ale fiecărui fractolon ca să formezi tripul fractolonul, care dă un tip de funcționalitate. Ok?
Ceea ce mi s-a părut un pic mai dificil este trecerea între rețele în găsirea identitatea nodurilor, pentru că nu sunt numerotate la fel. Și N-ai nevoie de număr, e vizual, e mai ușor. Da, e mai... Deocamdată nu putem mai mult. Da. Dar o să se pornească în curând și la lărgirea pe mai multe nivele. Da, adică să fii sigur că nodul ăsta e nodul ăla din rețeaua 3 sau e nodul... Cu timpul. Mai durează. E foarte multă muncă ca să o faci să fie cu toate astea la fix. Ok. Dar prima grijă, unde te duci, ce caracterizezi, pe care rețea, cum se conectează cu ailaltă. Că dacă eu am o epidemie, epidemia se caracterizează prin 3. Că e transmitere. E transmitere. Iar ca să vezi cum acționează epidemia, trebuie să te duci în 4. Pe tribul fractolon. Da? Aici sunt lucrurile într-adevăr deosebite. Ok? Bun. Pentru că eu mă duc acum pe 4 și doar îmi așez pe 3 punctele care se pot exprima din 4. Ăsta l-am văzut pe 4. Dar pe 3 nu există. Ăsta de aici este pe 4. E și pe 3. Ok? Asta, deci eu trebuie să învăț tehnica de lucru. Ăsta este pe 4, astea sunt pe 4 toate. Bun. Îl pun și pe 3, astea sunt toate, cum ziceam. Pe care le mai am? Pe astea 3 și pe 4, pe 3, pardon. Deci ăsta nu e, ăsta nu e. Deci astea nu sunt. Nu sunt deloc. Care mai erau pe 4? Deci, ne-am înțeles? Înseamnă că vin dintr-o rețea din anterior. Da. Dintr-unul. Jocul meu aici este cum se acționează și care sunt butoanele de acțiune de pe 3 care mi se duc în 4. Epidemia, aici îmi dau reacțiile din 4, cum se apără organismul, cu cine se conectează, în ce fel, dar ce vine din 3. Cum e? E complicat? Simplu, sigur. Vedeți? Am aici, de exemplu, toate chestiile astea 6? Nu, dar l-am pe ăsta. Da? Și le mai am pe astea. Care merg din 3 în 4. Ok? Aici mai am ceva asemănător. Le am pe astea. Deci în 4 apar 2 noi. Da. Dar aici le-am pe toate. Da. Da, aici este transmiterea epidemiei se duce prin 3, iar modul în care funcționează
autoreglajul găsesc local în 4. Mai e ceva, crearea de nevoi suplimentare. De pildă, aici mi-au apărut acestea, dar care, de fapt, se relaționează cu nevoia de aici, care nu există în 3. Aici se creează o nevoie, se startează un tip aici sau aici, la fel, sau aici, la fel. Chiar și aici, ăsta din centru. Nu sunt din 1 și 2 alea astea? Pot fi din 1, pot fi din 2. Da. Cele mari. Da. Dar asta țin, știu și eu, de niște condiții. Nu din 2, nu. Nici din 1. Ok? Dar din 4 nu sunt. În schimb, din 3 nu sunt. Or fi din 5. Da, eu nu mai în 5. Adică modul în care pentru mine chestia asta din 4 îmi generează punctul din 5, care e pe alt nivel de granulație. De pildă, ce poate fi aici? O modificare în genom, care e pe un nivel de granulație mult mai mic. Modelul prin care virusul sau bacteria sau ce Dumnezeu e acolo reușește, prin condițiile astea de jur împrejur, să-mi producă o modificare în genom. Bine? Ok. Asta înseamnă că noi trebuie să știm să activăm pe nivele și pe tipurile de manifestări. Ca să le punem cap la cap, să înțelegem mecanismele. Da. De unde știm să corelăm tipul de rețea cu nivelul până la care ne ducem noi în organism? Când ne ducem pe ADN, când ne ducem pe celulă, când ne ducem... Deocamdată nu știm, depinde câte nivele avem. Deocamdată nu putem caracteriza decât până la nivelul 5. Dacă sunt multe nivele, am văzut la începutul orei că ne duceam pe foarte multe nivele până la cosmic, sau de la cosmic până la bacterie, da? Atunci e mai greu și mai complicat. Da? Bun, vă dau un pic de pauză. N-am lucrat decât pe sistemul, nu am apucat să-l transfer. E vorba despre copilul blocat emoțional, de fapt. Și se adresează oricărui gen de copii, dar doar l-am schițat și am spus domnului profesor că nu știu când îl voi termina și dacă îl voi... Pentru că e vorba de lucrat cu copiii mei și de inspirație. Fetița are un blocaj emoțional, a primit diverse diagnostice pe care, sincer, nu le iau în seamă pentru că nu cred în diagnostic. Eu de la domn profesor am învățat, creierul este foarte plastic și am avut cazuri în familie de diagnostic, probleme psihice complet eronat pus, din cauza unor manifestări. Cred că treaba e mult mai flexibilă și fină. Dar lucrând cu copiii mei și cu ideile mele, inclusiv de la domn profesor și de la mentorii personali și ceea ce mă pasionează, pe mine am început să schițez și să văd ce îmi dă. Însă nu știu dacă voi rămâne pe chestia asta deocamdată, pentru că nu știu dacă am timp să-l termin până în deadline. Nu, aici nu e cu deadline. La niciuna dintre aceste direcții. Sunt imense. Bun. Sunt imense. Nu e cu deadline. Dar până la deadline-ul ăsta pe care îl avem pe finalizare, vreau să fiu convins că știți să manevrați instrumentarul de lucru astfel încât să vă dea toate rezultatele consistente. Ok? Pentru că să nu uitați de vectori. Da. De ce trebuie să facă fiecare vector în parte? Să nu uitați de sustenabilitatea structurii nodurilor. Oricare două generează pe al treilea,
fiind vorba de caracteristici vagi. Pentru că noi nu avem un limbaj precis, dar care se precizează prin triangularea venită pe mai multe direcții. Și asta se întâmplă la oricare tip de rețea. Ok? Faptul că astea două generează și pe ăsta, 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 și pe ăsta. Da. Da? În final, dacă iau pe mai multe niveluri, generează și pe ăsta. Da, eu abia aștept să lucrez pe sistemul ăsta. Deocamdată l-am schițat în modelul simplu de 3 pe fractalonul vechi, dar le transfer că n-am făcut foarte mult. Și pe ăsta. Da. Da? Da. Deci, asta mi arată cam nivelul de flexibilitate al terminologiei depinde pe ce direcție mă duc, cât de departe mă duc. Cele 6 direcții pe care mă pot duce și aici. Ok? Astea două și pe ăsta îl generează, dar pe alt nivel. Nu pe același nivel. Pe urmă, să nu uităm de faptul că același nod, ăsta de aici, de exemplu, reprezintă ceva pe un nivel și reprezintă altceva. Aici e un scop nemanifest. Dincoace, E un fel de ascuns, nu? e ascuns de asemenea, aici Apare. îmi apare. Deci am între punctul ăsta și același punct de dincoa, e același, dar fiind alt nivel de granulație, eu nu le văd la fel. Deci, primul e global, ăsta e local. Bun. Deci ăsta este jocul complex pe care îl avem atunci când ne jucăm să modelăm. Pentru că, vedeți, schimbă rânduirea o lege. Asta produce un val întreg de modificări până la nivelul de comportament al oamenilor. Corect? De la nivelul global de aici și până la nivelul comportamental individual aici. Are vreo legătură legea vaccinării obligatorii de aici cu revolta de stradă de aici? Da. Bun. Și nu mi se vede nici la metabolism aici. Ba da, aici mi se vede. Dar aici nu mi se vede. Aici nu se vede. Se vede numai când ajung la metabolism. Vedeți, trebuie utilizat bine și cu chibzuială. Instrumentul îți permite să rafinezi foarte mult și să înțelegi bine conexiunile. Domnul profesor, dar avem atâtea cuvinte că la câte nivele sunt și cred că se poate merge mai departe fără cuvinte. Cuvinte fără nu mai concepte, nu mai cuvinte. Da, e adevărat. Cuvinte nu avem, dar putem pune propoziții în loc de cuvinte în care să explicăm despre ce e vorba. Adică e atâta complexitate încât nu avem concepte, nu avem limbaj să-l umplem acolo. Pe dar acum ne aflăm în paradigma Mădălinei, care a strâns un sac de cuvinte. Pentru toate nivelele astea? Nu. A strâns foarte mult nutreț, da. Plecând de la ideea că măgarul care mănâncă nutrețul ăla rămâne și cu substanța de care are nevoie. Păi da, dar eu la fel cum face orice om obez. Are nevoie de 200 de atomi de seleniu, să zicem, ca să-și regleze nu știu ce în organism. Și ca să mănânce 200 de atomi de seleniu, el mănâncă 20 de kilograme de hrană care îi se depune pe urmă sub piele. Cam asta faci și tu acum, Mădălina, da? Bine, să nu o faci. Este în general subiect, într-adevăr, de asta
înseamnă că nu poate fi modelat, atât cât putem și noi. Da, dar e bine să folosim un sistem. E adevărat că sistemul e mult mai simplu decât să ai tot nutrețul ăla, da? Pentru că are logică. Și te duce din aproape în aproape până unde ai tu nevoie. Aici depinde de experiența și expertiza fiecărui. E adevărat, dar așa crește. Așa te limitezi la niște meme personale, domn profesor, sau chiar de grup. Așa, cel puțin subiectul a fost și tema a fost abordată cu o bibliografie cât de cât cu o privire de ansamblu, cuprinzătoare, sintetizată într-adevăr de altcineva, care și-a bătut capul vreo 30-40 de ani de zile. Chestie pe care nu avem la dispoziție, să zicem, să facem din nou. E adevărat, asta este tipologia secolului 20, care mergea pe reducționism. Aici noi mergem pe complexitate, reducționismul nu ajunge. Pe variabila unică. Aici nu avem variabilă unică. Variabile pe care le avem acționează împreună la un fenomen, dezvoltarea unui fenomen. Postmodernizat, ce spuneți dumneavoastră, nu avem, cel puțin eu nu am intenția asta, de a merge pe niște reduceri din astea ale modernismului, doar pe niște rețete date de ci să particularizăm în funcție de contextul dat de fractorul, dar asta, na. Ia timp, ne cere expertiză multă, răbdare multă, însă momentul în care tu ai toate conexiunile clare, îți dai seama, în cazul lui Cosmin, de câți factori ai găsit până acum, Cosmin, că sunt reactivi în producerea sau în vindecarea autismului. Nu știu să vă răspund. Tu ce ai văzut, Grigolina? Nu știu dacă să vi spun. Astea sunt constatările clinice ale medicilor, ale medicului pediatru. Vino aici. Sunt factori care țin de, în primul rând, de terenul genetic propriu, pe care nu-l poți evalua, factori declanșatori sau factori trigger al terenului genetic, iar acești factori trigger au fost identificați ca fiind vaccinurile sau anumite tipuri de vaccinuri, o anumită rată de vaccinare, nașterea prin cezariană și alimentația cu lapte de vacă și din primele luni de viață. Ăștia sunt cei 3 factori mari identificați și spuși de un pediatru din experiența personală. Bun. Pe lângă astea mai apar. Astea sunt inițiale, de când observi, să zicem, de pe la 2 ani, că se întâmplă ceva, 3 ani de zile. Poți să observi și mai târziu, dar, să zicem, media de diagnostic în care observi ceva este atunci când copilul nu vorbește sau are un anumit tip de comportament. 1 an jumate, 2 ani, 3 ani. Totuși, aș face o paranteză, nu se știe ce este autismul. Este doar un comportament. Deci el este un comportament, așa deci, este. Iar asta este foarte multă superficialitate când poți să diagnostichezi ceva după un comportament. Da. Un medic de Marea Britanie a autopsiat vreo 30 de copii și adolescenți autiști. Deci cu acordul familiei a autopsiat. În cazul tuturor a găsit o cantitate enormă, practic, de aluminiu în celulele neuronale. Da, se produce așa numită encefalită, pe care Simplu. n-ai cum să o diagnostichezi paraclinic. Se poate prin analiza firului de păr, mi se pare. Acolo e altceva, poți să găsești depozitele de metale grele. Da. Ia uitați-vă aici, glifosatul s-a văzut că contribuie fatal la dezvoltarea autismului. Nu văd niciun atom. Glifosatul este e un pesticid folosit în hrana modificată genetic. De Monsanto în special. De Monsanto. Dar aici vedem fosfor, în schimb, care fosfor pare mai puțin ticălos decât aluminiul, însă probabil că niște combinații, toate chestiile acestea potențează niște comportamente la nivelul genomului.
Pentru că ele declanșează anumite secvențe genetice. Acolo se citesc informațiile și se iau ca niște comenzi. Eu îmi permit să vă spun ceva. Eu văd zeci de copii săptămânal cu acest diagnostic. Nu seamănă 2. Atenție! Există spectru. Spectrul este tot așa, e un concept. Vreau să vă spun ceva. Vorbim cu părinții acestor copii. Felul în care se dă acest diagnostic ochiometric doar pe baza unor comportamente, de fapt arată că, cum spune și domnul profesor, din cauza unor factori din mediu, și George și, cum spui și tu, Grigorina, foarte corect, se activează o tulburare a sistemului nervos, care la unele cazuri e mai gravă, alte cazuri mai puțin gravă. Ea se manifestă pe diverse arii ale sistemului limbic și nu numai, și neocortex. Dar ar fi mult mai ușor dacă acestor copii s-ar spune: copilul tău are o tulburare, dar având în vedere studiile despre neurogeneză, are toate șansele, fă tot ce poți, în loc să-i se pună o închisoare mentală, gen un diagnostic, de unde nimeni nici măcar nu se poate dovedi acest diagnostic, pentru că nu există o dovadă, nimeni nu se poate dovedi, e doar părerea unui om pusă pe hârtie, nimic mai mult. Eu știu asta pentru că sunt de ani de zile în problema asta. Nu e adevărat. Dacă ai simț critic și gândire critică dezvoltată și am învățat de la domn profesor, diagnosticul se spulberă dacă copilul se recuperează și spune: păi stați că a greșit diagnosticul. Dar ce e diagnosticul? E doar o etichetă, e un concept, nimic mai mult. Nimeni nu poate. Ia un doctor, așa cum vorbesc eu acum, mă duc la un doctor, oricare doctor, nu are cu ce să spună în spate cu studii, nu are ce. Uitați-vă la chestia asta care e foarte interesantă, apropo de ce spui tu. Da. S-a constatat că lucrul cu flashcard-uri dezvoltă foarte tare inteligență emoțională. Pe de altă parte, inteligența emoțională, da, tot timpul este apariția asta și sunt multe, e un studiu serios. Așa. Dependent de de experiența perinatală și de lucru cu flashcard-urile, contribuie direct pe experiența grupului Shchida la rezolvarea autismului. Deci ce spune aici Cosmin e din experiența proprie, el lucrând cu flashcard-uri făcute de colegul nostru din Timișoara. Și vreau să vă zic că au mai mult interes cele făcute de dumneavoastră și de Sergiu decât cele Shchida originale. Chiar mă uitam și la băiețelul de 2 ani care nu are niciun fel de diagnostic, pentru că eu mențin părerea și o spun oricui. Nu e mai mult decât o părere scrisă. Oamenii trebuie să depășească și părinții trebuie să iasă din această capcană psihologică. Da, dar ca să ajung aici, da, eu trebuie să am graful complet pe cât se poate a ceea ce se întâmplă în talamus și deasupra, da, jocul de scenarii pe care le formează talamusul, ok, legat de imediat, v-am mai arătat pe asta de 1000 de ori până acum, dar merită din toate punctele de limbic system. La sistemul limbic, de fiecare dată mai descoperi niște lucruri extraordinare când te uiți cu atenție. Girusul cingulat, care formează emoțiile, talamusul care se joacă cu ele, și aici corpul calos. Corpul calos care creează toate fibrele nervoase care merg până la neocortex, unde se formează dicționarul creierului, în care apar asocierile de cuvinte care sunt puse în relație directă cu zona de emoționalitate, care e condiționată și asta de traseele și de nucleii talamici. Deci dacă vrem să putem face ceva, trebuie să coborăm aici. Da, absolut. În zona emoțiilor. În zona emoțiilor, în zona emoțiilor care condiționează încă o dată deschiderea sau închiderea acestui corp calos, care îmi transparentizează sau îmi opacizează drumul între
harta mentală și emoții. Ok? Și atunci trebuie să ne ducem din nou, pe ce începusem să vă spun, habenula, etc. Problema e că la majoritatea copiilor, 90%, intervenția e strict comportamentală și nu ține cont de emoții. De altfel, se lucrează în stil pavlovian și cu condiționare gen programele lui Skinner. ABA înseamnă Applied Behavioral Analysis. Deci este vorba de o terapie severă de condiționare, în care sunt folosite pedepse și recompense, în special recompense. Nu știu să obțină motivația intrinsecă a copilului și nimeni nu are răbdare și copilul este trecut printr-un proces de ani de zile de terapie care, din punctul meu de vedere, nu dă rezultate și nu este bună pentru că lucrează împotriva adevăratei motivații a copilului. Eu te-am scos aici ca să știi de unde pornești. Da. De aici pornești, de la neuroștiințe. Vă rugăm. Te rog, Mitică. Grigorin a zis 3 factori. Vaccinul, cezariană, lapte de vacă. Din o statistică pe care am auzit-o de curând, în 2013 era 1% TSA, așa, și în 2015 era 1/50. Deci, dacă e să o luăm ce spune ea, cezarianele nu s-au dublat, laptele de vacă nu s-a dublat, deci ce rămâne? Rămân vaccinurile. Filmul Vaxed l-ați văzut, probabil. Da, da. Așa. Dacă ați reținut, la un moment dat era unul care a făcut o tulburare de genul ăsta la Mercur. Și apoi a urmat un proces de detoxifiere și a ajuns la normal. Deci, mie mi se pare absolut direct și elegant și așa, să începi întâi, dacă te interesează. Dacă vrei să câștigi doar bani din terapie, e cu totul altceva. Dar dacă vrei într-adevăr să rezolvi problema, eu cred că primul pas ar trebui să fie o detoxifiere. Nu poți face o detoxifiere până nu ești sigur că există o intoxicație, nu? Se pare că vaccinurile făcute înainte la părinți dereglează ceva transmisul semnal și genoma acolo se modifică. Nu. Dacă ai să citești, există un site cu Covina Profundă. Da, știu, nu, am citit, nu vreau să fac subiect. Da, ok. Am auzit. Ok, și spunea acolo că a făcut calculul pe, cum să spun, pe micrograme. Pe micrograme, stai o secundă. Vreau să zic că a făcut calculul în dinamic și luând dozele, luând cantitatea de hidroxid al lumii specificată în prospect. Da, specificată. Deci nu ne-a spus să dăm curta. Doar la sunat de prospect. Asta spuneam și eu. A luat cantitățile de aluminiu din prospect și le-a adunat. Și dădea cantitatea de 10 ori mai mare sau de 20. Eu vorbeam de o intervenție pe zona emoțională a copilului, nu vorbeam de alt gen de intervenții, care sunt mai mult sau mai puțin cu rezultate sau nu. Foarte multă lume pretinde că a obținut și că a descoperit ceva, puțini sunt cei care într-adevăr au făcut lucrul ăsta. Foarte multe articole, foarte multe, dar în realitate... Uite-te aici, te rog frumos. E legat de o problemă... De promisiuni, zero rezultate. E legat de o problemă de metabolism sau de transmitere de pattern-uri pe o direcție nouă, pentru că ei comunică bine cu animalele, dar nu mai comunică bine cu oamenii. Deci eu refuz această categorisire a oamenilor. În primul rând, eu am și spus, deficitul emoțional care, sigur că comunică, dar toți oamenii avem această capacitate de a comunica cu animalele, poate pentru ei e mai ușor. Te rog, ascultă-mă până la capăt. Da? Deci, le e mai ușor. Au anumite zone mai potențate decât altele. Da. E aici o alegere. Da. O alegere unde se găsește? Într-un metabolism social, în care ei ocupă o nișă de necesitate socială. E foarte posibil, pentru că, vezi, aici sunt destul de complexe toate traseele, iar societatea a reușit aproape să extermine mediul natural, oricum să-l debalanceze rău de tot, să-l dezechilibreze, și poate fi reacția microbiomului care să producă prin modificări genomice generații de copii care să aibă sensibilitate față de mediul natural,
Haideți să privim lucrurile pe mai multe nivele de realitate dacă vrem să ajungem și la o... Dar la autiști, foarte mulți, dacă nu sunt educați, sunt total nefuncționali. Deci e nevoie de un lucru cu el ca să... Total nefuncțional social. Însă, dacă lucrezi cu ei un pic și îi înveți să facă programare, ajung niște programatori fantastici, au capacitatea de a vedea detaliile cu o viteză fantastică, pe care o mai regăsim la cei antrenați prin Shikida. Profesor, bănuiesc că vă referiți la cei care au un aspect autist mai ușor, ca să spunem, că dacă vorbim de cei care sunt incapabili să-și coordoneze mâinii, ochii sau sunt incapabili să hrănească și au vârstă înaintate, că vorbim de copii care au 10-12 ani și sunt total incapabili. Aici ajungem la nivel de traumă. Nu, dar ajungem la traumă. Vedem și care sunt limitele, până unde este un comportament care poate fi utilizat, pentru că mai departe nici se întrerupe programul. În continuare nu se mai întâmplă nimic. Din ceea ce au spus domnii profesori Henri Joiot și Montanier, da. În apelul lor la rațiune, am promis că le transmit și o să le dau tradus, și în original și tradus. Spun așa, cum se face că atunci când se folosea fosfatul de calciu, în locul adjuvantului hidroxid de aluminiu, incidența autismului era mult mai mică. Și spun, fiindcă fosfatul de calciu nu avea potențialul nociv neurotoxic pe care îl are hidroxidul de aluminiu. De ce s-a introdus hidroxidul de aluminiu? Pentru că, din punct de vedere economic, e mai avantajos pentru producători. Mărește durata de valabilitate. Ți-am arătat, glifosatul nu are niciun atom de aluminiu. Deci nu este, sigur, e o chestie cu multe rădăcini. Fiecare rădăcină poate fi însă corelată cu ceva din dimensiunile de personalitate ale omului. Și poate contribui pe o anumită zonă de conexiuni care se petrece în creier și care produce, de fapt, efecte pe una dintre dimensiunile astea de personalitate. Apropo de cezariană, eu aș spune ceva. Eu am o viziune proprie, influențată oarecum și de Bruce Lipton, și vă spun ce anume. Copilul născut prin cezariană este posibil să nu aibă sistemul imunitar suficient dezvoltat la momentul nașterii, iar în momentul în care tu injectezi foarte multe vaccine, s-ar putea ca sistemul imunitar să intre într-o hiperactivitate, iar sistemul imunitar, din ce știu, este conectat cu sistemul nervos central. Deci acest ADHD, de exemplu, care e tot o etichetă, și vezi, Doamne, e doar comportamentul exterior, de fapt oglindește starea interioară a sistemului nervos de hiperactivitate. Trebuie să vedem lucrul ăsta, nu să fim atât de superficial, să credem că autismul, care oricum e doar un cuvânt, înseamnă un comportament, sau că ADHD-ul e doar un comportament. Trebuie să faci diferența între diagnostic clinic, diagnostic paraclinic, diagnostic imagistic, sunt mai multe etape de diagnostic. De acord. Dar e bine să avem mintea foarte deschisă, să nu ne lăsăm și recunoașterea, concepte, pentru că nu și recunoașterea prietenilor. Tu ții minte ce ți-am rugat? Da. Începe cu habenula. Da. Studiază bine habenula, pentru că acolo e un punct nodal. Pleacă de la partea de neurologie și de, ne-am înțeles. Vreau doar să zic, să ieșim din conceptualizare, este o idee extraordinară ca să ai mintea deschisă și să vezi un potențialul acestor copii. Pentru că atunci când ți se pune un diagnostic, tu limitezi inclusiv pe cei din jurul copilului la acest mod de a privi lucrurile. Ori universul, după cum ne-a arătat și domnul profesor, reacționează la percepție. Medicina alopată... Foarte bine, dar eu nu funcționez la fel. Am înțeles. Și cred că așa sfătuiesc pe toată lumea. Medicina alopată încă folosește tehnologia pavloviană. Momentul în care tu îl pui pe un câine să facă niște chestii repetitive și când ajungi ca în bancurile alea cu puricele care, după ce ai rupt picioarele, nu mai aude, dar pentru că nu mai răspunde la comenzi. Deci, e deocamdată încă prizoniera unei viziuni simpliste, care a ținut tot secolul 20 și care acum începe să părăsească scena, pentru că se văd implicațiile complexe. Dar aveți instrumentul de lucru. Asta e tot. Lucrați-l. Bine? Ok. Doamne ajută. Eu o să vi-l fac, o să-l trec și o să-l mut pe ăsta și o să-l fac nu numai pentru copii cu tulburări, ci pentru, ce vreau eu să fac este pentru toți copiii, sincer.
Foarte să nu intre bine. în blocaje emoționale. Pentru că nu cred că un copil cu acest diagnostic e diferit, doar are anumite, o tulburare mai severă. Dacă nu, pentru că, cum spunea un maestru zen, un câine nu e un câine, o pisică nu e o pisică, sunt toate expresii ale aceleiași conștiințe în diverse forme. Da. Același lucru e valabil și cu toate diagnosticele. Da, e bine, eu sunt perfect de acord, mai ales că tu ești un bun vorbitor și un bun scriitor. Nu uita să folosești verbele de direcție. Ca să Ce scoți înseamnă verbe de direcție? verbele de direcție, vi le-am arătat și data trecută, în care trebuie să știi cum să-ți direcționezi informația. De exemplu, direcția asta este un verb de direcție în care dai click dreapta, vezi care este, e la 60 de grade, intri pe el, 60 de grade înseamnă verbul a dezvolta. Asta să nu uitați să folosiți, altfel vă pierdeți în rodul în hățiș. Bun, înțeles. Bun. Aha. Acestea le-a spus la... Nu, le-a le aveți aici pe pagină, pe sustainability. Aici la a dezvolta, la verbele semantice. Da. A dezvolta este derivatul a fi, corect? Că este perpendicular pe a fi. Putem să mergem în corelație a fi, a dezvolta? Da, el e generat nu de a fi, ci de a avea și a face. Deci a dezvolta cu a fi îți formează un referențial de tip cartezian care te îndreaptă pentru omul drept. Ok? Dar el, de fapt, nu se generează din a fi, ci se generează din a avea și a face. Da. Ok? Și e important pentru că pe același concept a avea și a proteja sunt perpendiculare unul pe altul, dar țin de aceeași ortogonalitate caracteristică omului drept. Cine are trebuie să protejeze. Așa era și cam asta a fost logica. Nu faci Cam asta este logica. Da. nu ești dacă nu te dezvolți. Sigur, sigur. Și ăsta are studiind un pic mai bine, înțelegem înțelesurile a ceea ce trebuie să punem aici, la cum se acționează. Cine a atașat pe acesta? Dar l-aveți pe site. A, este acolo. Da. Ok. Să mă uit. Dar ți le trimitem noi. Nu, înseamnă că dacă e pe site, e ok. Nu l-am recunoscut după denumirea cu care era salvat, probabil. Ai Major Directions, asta e, nu? Da, ăsta e rețeaua profesională. Da, da, da. Professional Intelligent Network. Iar noi mai aveam, încă nu m-am decis dacă oricum lucrez și la acestea, dar mai aveam proiectul care îl aveam de la emisfera dreaptă cu inteligența emoțională și universul vibrațional și acela e interesant de mutat de pe fractolonul vechi, pe acest vedem ce dă. Da. E bine, nu te duce pe prea multe, unul ți ajunge. Nu, pe unul mi-ajunge, da. Da. Inițial pe ăla luasem, iar pe ăsta l-am făcut din pasiune acasă cu copiii, mi-am pus ideile să văd ce iese. Ok. Și vi l-am trimis la asta așa, mai mult de joacă, că totul e o joacă, până la urmă, să fim serios. Dragilor, alte întrebări? Pot să mă duc la... Te rog. Eu am o întrebare cu copiii. Da, te rog. Ne-a spus că și are rost, copiii învață cel mai ușor unii de la alții. Da. Să spunem că eu sunt profesor și am niște copii care sunt de bună credință și își fac un grup și învață unii de la alții. Da. Dacă eu vreau să mă intruzez ca autoritate în grupul lor, ca să-i controlez, Nu poți. nu pot, nu? Nu. Nu poți să-i controlezi, ei totul trebuie să meargă pe necesitate și trebuie să meargă metabolic. Deci, momentul în care tu metabolizezi ceea ce fac ei, ceea ce spun ei,
Abia atunci ți se generează o rețea de comunicare sustenabilă. Vezi? Toate aceste hexagoane, mai mici, mai mari, ăsta de exemplu, din rețeaua metabolică, aceste hexagoane sunt de tip sustenabil. Bun? Avem 1, 2, 3, 4, 1, 2. Deci tu doar dacă te uiți la nevoile lor, poți să acționezi împreună cu ei în modul sustenabil, ajutându-i să crească. Împreună cu ei, adică ei să mă accepte, nu mă bag eu, nu îmi cu coatele. Nu, niciodată. Exact. Ăsta e dansul pe care îl faci cu copilul. Totuși, ca profesoară, apare asta, pornirea asta de a controla. Cea mai greșită, Cea mai greșită. cea mai greșită cu putință. Metoda feedback-ului este cea mai bună. Domnul profesor, să vă facem o stăinuire atunci. Da. Noi am făcut un grup la Arca de oameni de pasiune acolo. Așa. Și cineva din grup a spus, domnule, vrem să intre și administratorii Nu, aici. organizatorii au cerut să fie și ei băgați. Nu. Și noi am spus, mi s-a părut puțin ciudat, spun, dar E un grup de discuții. e un grup de discuție. Care e scopul? Am întrebat, care e obiectivul acestui grup de WhatsApp? Și noi am spus conectarea. Care poate să fie altul grup de WhatsApp decât conectarea, libera exprimare și așa mai departe. Și mă rog, n-a fost mulțumită persoana respectivă, Mihai Argeșanu, cred că îl cheamă, așa, și a spus că, domnule, că aici e multă superficialitate, că oricum cei de la organizație o să afle ce discutați aici, care oricum nu am discutat absolut nimic, decât n-am înțeles ideea de a se implica cineva în controlul discuțiilor libere de WhatsApp. Tot ce vine pe rețelele astea nu este rețea piramidală. Toate astea sunt bazate pe feedback-uri, toate astea sunt bazate pe metabolismul normal, natural. Aici este cu totul alt nivel de discuție. Metodologia secolelor trecute și metodologia secolelor viitoare, asta este zona de interfață. Nu, profesor, dar pe de-o parte să discute despre hai să gândim deschis, hai să fim deschiși, hai să educăm copiii, să gândească, să încurajăm, să aibă inițiativă, nu știu ce. Pe de altă parte, vin cu o mentalitate de secolul 20 și spun stai inițial, că vrem trăim. Noi 20. Bine, 19. Vrem să vă controlăm și să vedem ce discutați. Vrem să concluzia asta controlului, nu înțeleg. Păi altă explicație nu există, omule. Din explicație încă o dată, spune de ce nu. Eu care sunt și eu inclusiv. De ce? Ok, dar atunci de ce nu să avem instalate în casele noastre camere de luat vedere pentru că autoritățile să fie sigure că nu se păși nicio infracțiune și că tu ne-ai răspuns. Nu ai dreptate. Hai să un grup legat de un subiect. Da. Și e un grup al nostru, în care niște oameni, organizatori de arca, nu știu să caute. Organizator sau, dar poate polițist, poate unul medic, poate unul lucrează la serviciu, unul lucrează cu noi el. Ce contează ce lucrează și nu unde este? Contează că noi suntem acolo și discutăm legat de ceea ce se face la arca și nu văd de ce cei de la arca sunt nevoia să vadă ce vorbim noi. Dar care Păi nu mai să-mi explici tu mie care e problema mea, de ce vrei să știe ce discutăm. Ce ai tu de ascuns? Ce ai tu de ascuns? Că eu vreau să zic pe camerele în casă. Stop. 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 Problema e următoarea. Problema, te rog. Eu, prin anii 90, am lucrat foarte mult cu un forum australian, care se chema Austega, care s-a făcut în zona Sydney și în care, pe forumul respectiv, erau profesori, erau părinți, erau autorități, erau specialiști în educație, erau tot soiul de... Acolo se dezbăteau diverse chestii. Oamenii când sunt pe forum, când nu se văd la față și știu că nu-l recunoaște la pe stradă, când el e un pseudonim, au tendința să fie cinstiți și își varsă tot ce au în cap jos. Rezultatul acestui forum a fost absolut fenomenal. Au discutat între ei, au încercat să convingă unul pe altul. Unii aveau căile neuronale deja bătucite și mielinizate, nu se mai întâmpla nimic acolo, era cărămidă moartă. Ei învățaseră, nu mai era lut viu, nu mai primea nicio sămânță. Alții erau lut viu și semințele prindeau, creșteau, etc. Ce s-a petrecut acolo a fost o chestie miraculoasă. După 2-3 ani de discuții, s-a modificat complet legislația australiană
Și mai mult de atât, s-a îmbunătățit sub presiunea părinților și a profesorilor care au înțeles, s-a îmbunătățit starea învățământului din Australia, iar la 20 de ani distanță, Australia avea o stare economică absolut remarcabilă, cu niște minți care fuseseră deja antrenate să gândească, să judece și să vadă și punctul de vedere al altuia. Ok? Deci e un proces care în timp are o evoluție absolut fenomenală. S-a mai dus în continuare și prin alte zone. În alte zone unde s-a întâmplat, reacția finală a fost aceeași. O creștere a nivelului de înțelegere, de cunoaștere. Au fost dezagregări, dezintegrări de personalitate la persoanele prinse acolo, care ei știau că a gândi e o chestie simplă. Ai comutatorul A, comutatorul B, care fiecare dintre alea au o poziția 1, poziția 2, poziția 3 și cu asta basta. Ai un portofoliu mic de chestii și trebuie să alegi pe aia care e cea mai potrivită situație. Adică ei gândeau în fișa de post. Bun? S-a schimbat totul. Aici este extraordinar. Da. Deci nu negați. Explicați. Nu negăm da. nimic, ceea ce am spus și eu și susțin în continuare. Și nu asta a spus punctul pe ei, am explicat important. Stai pic, a spus așa, oamenii discută liber, au avut curaj să-și exprime și idei pe care altfel nu și le-ar fi exprimat. Da. Am spus și eu, într-un grup de discuții, vor fi oameni, bine, nu eu, dar alții probabil vor fi, oameni care știm că sunt și cei de la ARCA și văd toată discuția, se vor autocenzura. Nu se vor mai, fiindcă așa sunt unii oameni, nu se vor mai manifesta în mod deplin. Apoi eu și profesorii erau din toate categoriile, nu se simțeau monitorizați de cineva. Păi acum aici de ce trebuie să se simte cineva monitorizat? Nu înțelegi despre ce. Și acolo era totul de genul ăsta. Da, fii atent. Eu nu știu dacă nu înțeles. Suntem mai mulți cursanți care stabilit să facem un grup de WhatsApp. Te trezești că vine cineva, stai că vreau și eu să-i pleci. Tu te inviți undeva la cineva acasă, fără să te invite? Poți să inviți omul te-am pe toate. Da, și spun nu. Ok, există un argument pentru nu? Dacă avem doar așa că vrem noi nu, dar ei au un argument pentru da? Dar eu da, să fii deschis să vadă, spunem oamenii, poate unul din grupul nostru spune ceva, noi nu-i vedem sensul și înțelesul și vede cineva de mai sus, de acolo. Păi sunt undeva unei autorități care să te mânghe așa pe cap și să spună dacă ceea ce faci tu e bine sau e rău. Dar de ce autoritate? Păi nu simt de denumirea să în autoritate, nu simt. Dar de ce îl denumești autoritate? De ce îi dai statul ăsta? Bine, asta oamenii de ce îi dai statul ăsta? Că este numai idea. Stop! Aveți o dilemă, puneți-o pe fractolon. Și vă faceți mâna... Vă faceți mâna în analizarea problemei până la înțelegerea ei completă. Ok? Este simplu, la îndemână, vă cere numai exercițiu. Luați-o ca pe un exercițiu de personalitate proprie. Bine? Da. Alte întrebări? Așa o întrebare. Te rog, George, tu de obicei ai mai multe. Noi discutăm aici și noi asta încercat să ne prezentați, să spunem, o lărgire a orizontului de gândire. Numai că această lărgire a orizontului de gândire se lovește în mod extrem de dureros la majoritatea covârșitoare dintre noi, cu modul în care am fost educați să gândim, încă de la grădiniță, să spunem. Da. Când am fost educați că atunci când o autoritate sau ceva care ne-a impus sau considerăm noi a fi o autoritate, când o autoritate spune ceva, lucrul acela nu poate fi pus sub semnul întrebării, deoarece autoritatea nu poate să greșească. Ba da. Asta e cea mai mare, eu percep asta ca fiind unul din cele mai mari pericole ale speciei umane din prezent. Pentru că au ajuns să fie la nivel de autoritate oameni care n-ar avea ce să caute acolo. Și, de exemplu, cunoașteți cu toții. În momentul în care noi nu îndrăznim să punem sub semnul întrebării deciziile lor, pentru că ei sunt autoritatea, noi suntem nici neputicioși și sunt autoritatea. În momentul în care nu îndrăznim să punem sub semnul întrebării deciziile lor, raționalitatea deciziilor lor, în momentul ăla, degeaba am pus să spun, degeaba mai discutăm noi aici să vedem cum am putea repara ce fac ei rău. Nu. Haideți să vedem cum facem, să determinăm autoritățile, oamenii care ocupă temporar anumite posturi decizionale, să nu mai greșească.
Dar pentru a face chestia asta trebuie să ai curajul să pui la îndoială, să pui sub semnul întrebării deciziile pe care ei le impun. Și să știi că dacă ocupă un post, dacă sunt o anumită autoritate, nu înseamnă nici că sunt incoruptibili, nici infailibili. George, în copilăria mea am locuit pe lângă un sat, într-un sat, în fiecare vacanță, care era în apropierea altui sat, cu o pădure mare, în care oamenii se duceau să-și ia lemne. Ei mergeau cu căruțele, era o zonă abruptă, și luau lemnele pe care le trebuiau să le ia, copaci, creci, știu și ce, după care urcau cu căruțele, cu boi, înapoi pe șosea națională. La un loc, șosea națională avea o curbă și o pantă foarte mare în curbă. Boii oboseau. Când oboseau boii, țăranii luau un bolovan de pe marginea drumului și puneau la roata căruței. Lăsau boul să se odihnească, după care, după ce se odihnea, hoi, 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 rămâneau bolovanii acolo. Nu mai avea cine să pună bolovanul la loc, pentru că ei trebuiau să mâne boi. După ce se duceau la treaba lor, începeau să curgă, era de vreme, dimineața de obicei, sau târziu seara, dar mai nu conta foarte mult. Începeau să curgă mașinile. Când mașina care venea în urcare întâlnea bolovanul, o colea. Mașina care venea în coborâre se ciocnea cu mașina care venea în urcare, pentru că nu o vedea din cauza curbei. După 50 de accidente rutiere grave, era o casă în apropiere și au intrat mai multe mașini în casa omului, trecând prin gard, așa, 50 cu victime omenești, cu de toate, neavând nicio autoritate care să ia măsuri, s-a trezit primarul și a dat comandă, s-au scris niște plăcuțe, atenție, posibil bolovan pe drum. Bun? După ce a pus atenție, posibil bolovan pe drum, mașinile au fost atente. Nu o lua ca pe o chestie de Confucius, dar asta este, de fapt, ceea ce se petrece cu autoritatea. Autoritatea nu are capacitatea să vadă toate detaliile. Trebuie să fie omul la fața locului care se ia măsuri, să nu aștepte de la autoritate. Asta e tot. Deci, cei care nu și-au luat niciodată răspunderi, apelează la autoritate. Scurt. Bine. De-aia avem rețea. Ok. Mai avem întrebări? Asta este un subiect legat de vaccinuri. Te rog. Este o parte a populației foarte vehementă care contestă treaba asta. Eu am o altă părere aici. Că am putea lua din experiența vaccinurilor care au fost făcute la un moment dat și au eradicat anumite boli pe parcursul omenirii și a dezvoltării. Așa, și au rezolvat anumite probleme punctuale. Un singur exemplu. Stai, vreau să mă stăpân și fac. Da? Deci pe parcurs au vindecat la momentul de zice. Da, există unul singur care e eradicat, e un singur punct de eradicare. Nu consider că e unul singur. Pe celelalte nu au eradicat, aveau redus foarte mult, mai puțin. Ideea este în felul următor. Într-adevăr, evoluând și aceste vaccinuri, ele când apar, dau și niște efecte de care nu ne dăm seama imediat. Le descoperim peste 20 de ani, 30 de ani. În loc să fim deschiși, să vedem, hai să vedem ce s-a făcut până acum bun, să luăm mai partea bună din vaccinuri, să continuăm cu ele, chiar tratează niște probleme punctuale când apar, și toată lumea spune, nu, sunt bune, trebuie să nu mai facem. Vă rog, uitați-vă aici. So what we ended up building was basically a petri dish, except that it's 2 feet by 4 feet. And the way we set it up is that there are 9 bands, and at the base of each of these bands, we put a normal petri dish thick agar with different amounts of antibiotic. On the outside, there's no antibiotic. Just in from that, there's barely more than the E. coli can survive. Inside of that, there's 10 times as much, 100 times, and then finally the middle band has 1,000 times as much antibiotic. And then across the top of it, pour some thin agar that bacteria can move around in. The background is black because there's ink in it, and the bacteria appear as white.
You see they spread in the area where there's no antibiotic up until the point they can no longer survive. Then a mutant appears on the right. It's resistant to the antibiotic, it spreads until it starts to compete with other mutants around it. When these mutants hit the next boundary, they too have to pause and develop new mutations to make it into 10 times as much antibiotic. Then you see the different mutants repeat this at 100. And after about 11 days, they finally make it into 1,000 times as much antibiotic as the wild type can survive. And so we can see by this process of accumulating successive mutations that bacteria, which are normally sensitive to an antibiotic, can evolve resistance to extremely high concentrations in a short period of time. And after about 11... Vă rog să vă uitați aici. Aici avem, parcă sunt niște crăpături în pământ. Este un pattern. Acțiunea pe care o au aceste bacterii sau virus, aici sunt bacterii în cazul de față, dar la virus se întâmplă același lucru, da? Numai că nu pot fi cultivați pe celule Petri. Dar acțiunea respectivă arată crearea unor zone de colaborare între diversele bacterii pentru crearea, observați la ieșiri, pentru crearea unor bacterii mutante rezistente. Da. Deci, e o acțiune care se face rațional din punctul de vedere al rezistenței. E o precunoaștere. Se întind câmpuri. Se optimizează procese. In days, they finally make it into 1,000 times as much antibiotic as the wild type can survive. And so we can apare un anumit see pattern. by this process of accumulating successive mutations that bacteria which are normally sensitive to... Până unde merg? Cât au spațiu de hrană? Se poate presupune, fiind același pattern, că se poate duce chestia asta la oricât. Acum, când mergem la nivel de vaccinuri, ce face vaccinul? Râcâie genomul bacterial, care, la fel ca și în condițiile astea, dă naștere la tulpini mutante. Dați voi să spun ceva? Te rog. Eu sunt în asentimentul, pentru că, de fapt, deși el nu vrea să înțeleagă lucrul ăsta, majoritatea asta și-o cere. Un exemplu, profesorii iarăși, vin la profesorii Joios și Montanier. Îi spun așa, am cerut de ani de zile și cerem, au și o petiție semnată în Franța de peste 1 milion de francezi să se revină la utilizarea fosfatului de calciu, care nu era neurotoxic, cu un locul hidroxid de aluminiu. Marii producători de vaccinuri să șterg la fund, la propriu, cu cerința lor și nu respectă ce spui tu. Ei nu vor să, lasă-mă să termin, ei nu vor să meargă pe un drum bătătorii, care implică mai puține riscuri, dar nu vor producătorii, nu că nu vrem noi și nu cerem noi asta. Autoritatea care să spună. Nu apare nicio autoritate care să spună, pare rău, fiindcă se cere chestia asta. Mergem mai departe, stai că mai e ceva de spus. Foarte important, tu spui că sunt oameni care, un segment al populației care resping așa, sau trezi peste noaptea ei ca tâmpiții să respingă vaccinarea. N-au, să plictisau și n-au ce să facă. Majoritatea covârșitoare a oamenilor cu care eu am discutat și cu care se discută sunt oameni care au vaccinat, au avut încredere totală și s-au ars. Mai puțin grav sau foarte grav. Am cunoscut o femeie cu un copil a murit la 3 zile după vaccinul BCG. Medicul legist a spus că, doamnă, va muri de la vaccin, dar am scris, nu o să vă dau așa niciodată, că nu vreau să-mi pun în pericol slujba, nu vreau să-mi Stop. Stop. Apare rețeaua. Rețeaua în medicină a fost folosită în cultura chineză de veacuri. În cultura chineză, doctorul nu este plătit să vindece bolnavii, ci este plătit să prevină bolile. Cât timp omul este sănătos, îl plătește. Dacă se îmbolnăvește, medicul moare de foame.
Deci aici este iarăși un proces de învățare. Nu mai corespunde realității. La noi deocamdată. Sistem de îngrijire a bolii, nu a sănătății. Da. Ei, dar am înțeles sistemul. Deci nu e vorba numai de autoritate, este un raport între autoritate și restul. Când oamenii încep să înțeleagă, voi ați înțeles acum ce este cu această modificare permanentă genetică pe care o au bacteriile la un factor foarte stresant, stresează-le în continuare și vor da tulpini rezistente din ce în ce mai rezistente. Este o culmea ironie. Cei care sunt foarte convinși că trebuie copii vaccinați cu orice preț, îi acuză pe cei nevaccinați, că ei sunt cei care dau naștere la tulpinii. Lucrurile astea se lămuresc prin cunoaștere și înțelegere. Dar nu ai cu cine dacă refuză să discute. Ba da, e problema exact același pattern pe care vi l-am arătat eu cu dezvoltarea de tulpini rezistente, este și cu dezvoltarea conștiinței la oameni. Se creează, voi de exemplu sunteți o bandă de creștere a conștiinței în care vă dezvoltați până depășiți nivelul de toxicitate al mediului uman de 1000 de ori. Și găsiți soluții. Asta e același pattern. Eu întreb altceva. Da. Deci, sunt convins că există și efecte negative la o mulți procese. Nimic nu este perfect pe lumea asta și nu este un lucru care... Greșit. Totul e perfect dacă știi să te uiți în sensul corect. Mecanismele în sine, dacă nu le înțelegi, sunt imperfecte. Dacă le înțelegi, îți dai seama de profunzimea lor. Întrebarea este următoarea. Când apare o epidemie de ceva undeva în lume, ce se întâmplă atunci? Nu face nimic? Că există posibilitatea să 2, 3, 5, 7, 10% să aibă efecte negative? Sau lăsăm să nu se întâmple nimic, ne asumăm, nu știu, o epidemie de... Asta este o întrebare bună. E prima întrebare bună. Dar nu mai avem timp să răspundem la ea, însă putem să o considerăm acum, sincer, prin perspectiva fractolonului, cum se poate opri o epidemie. Da, trebuie cineva să înceapă să strângă date și să lucreze pe fractolon. Am și o întrebare. Eu am avut așa ca o viziune, apropo de energie. Fiecare bacterie are un câmp energetic, cum și noi avem. Eu mă întreb dacă epidemiile în trecut, înainte să le vedem în planul fizic, nu se manifestau în planul vibrațional, adică cum sunt unele cazuri acum de diverse boli, epidemii, să spunem așa, chiar și autismul, dacă vreți, da? În care există o sugestibilitate și devine o frecvență care face matching cu frecvența în care acționează virusul sau bacteria respectivă sau chiar conceptul respectiv care răspunde înainte să-l vezi în planul fizic. E ca și cum este un... Eu îți dau dreptate, numai că aici nu prea avem date. Pentru că planul vibrațional încă nu a fost suficient de bine studiat. Adică dacă ți-e frică, îl atragi. Da, e posibil. E posibil să întâmple și chestia aceasta. Dar, pe de altă parte, dacă studiezi experiența evului mediu care a fost plină de epidemii, degeaba veneau preoții și țineau niște slujbe care imiteau că epidemia tot continuă. Depinde de ce se întâmplă, pe ce frecvență, în ce sens. Deocamdată nu avem date suficiente ca să putem trata. E important când lucrați pe fractolon să aveți destule date. Și niciodată nu e complex de atâta, niciodată nu e un singur factor. Niciodată nu e un singur factor. Acum am și eu o opiniune, atât. Da. Deci, câți medici suntem aici? Noi doi, da? Amândoi suntem anti-vaccin. Vă spune ceva? Este anti-obligativitate. Atât. Anti-obligativitate. Obligativitate, da. Ok, mulți pe la Stați puțin. Noi se poate. Mai putem discuta și de tot. Nu. Asta spun la nivelul de cunoștințe. Asta vreau să spun. La nivelul de expertiză. Da. Mai putem discuta. Ok, sigur că. Mitică, eu nefiind medic, am totuși un nivel de expertiză în domeniu. Irelevant. Așa, pentru restul lumii. Da? E adevărat, e adevărat. Nivelul meu de expertiză în matematică este 0. Da, e corect. E corect. Aici trebuie luate diversele tipuri de expertiză. Unele din ele rămâi crucit. La un congres medical la care a fost invitat, era pe oncologie, unul dintre cei mai reputați medici de acolo a spus-o foarte clar. Noi nu știm de ce se vindecă un cancer, pentru că am avut cazuri în care au fost bolnavi
care s-au dus să bea din izvorul sfânt din Lourdes, erau bolnavi de cancer în ultimul hal și au băut și s-au însănătoșit rapid, brusc, pentru că aveau credință că asta îi însănătoșește. Deci încă noi nu avem toate datele, abia se studiază bine fenomenul. E important însă să vedem ce date ne trebuiesc. Dacă ne apucăm să completăm fractul 1 și vedem că nu putem pune acolo pe un vector nimic, înseamnă că acolo trebuie făcută cercetare. De acord, Mitica? De acord. Bine. Vreau să mai zic ceva. Da. Există epidemii? În istoria omenirii au existat, da? Nici factori de decizie, nici Ministrul Sănătății spune și apare o epidemie. Dar o epidemie la nivel mondial, să spunem. Ce facem? Nu știu care. Aia poate nu exista. Nu zicem ceva real. Stai puțin, dacă admitem că există epidemii, poate una reală. Hai să spun ceva. Când apare o epidemie, nu stai pe ca să iertați-mă, când apare o epidemie, e imposibil, absolut imposibil să poți dezvolta un vaccin care să combată acea epidemie. Pentru că tot procesul de dezvoltare a unui vaccin implică un efort pe un an, 2 ani, 3 ani înainte. Deci ar trebui ca pe tine să te anunțe virusache că vezi că peste un an pornesc epidemia, dezvoltă tu în anul ăsta repede un vaccin, că atunci când eu apar, tu să ai deja vaccinul dezvoltat și să-l dai populației. Stop, dar dacă epidemia ține 2, 3, 5, 7 ani și nu... Aia e o zonă care se contabilizează de la an la an, nu? Și crește în Stai, nu știu asta ce este de gândești. Nu știu, nu mă gândesc la... Dăm voie să spun eu acum ceva. Că voi vă certați multă vreme acum. Nu vă certați, discutați. Ce vreau să vă spun următorul lucru. Este evident că sistemul imunitar al omului îl păzește de îmbolnăvire, că el depinde de nivelul de calm, de siguranță personală, vibrație internă și așa mai departe, echilibru personal pe care îl are, că orice factor stresant îi dă peste cap. Deci, este de asemenea evident că factorii stresanți cei mai puternici vin din mediul natural pe care îl degradăm, așa că eu aplaud inițiativa de acum 10 ani a Japoniei, care a micșorat bugetul Ministerului Sănătății japonez și a mărit nivelul bugetului mediului pentru a putea avea un mediu sănătos. Deci, ca să n-ai epidemii, primul factor este să aduci oamenii să trăiască într-un mediu armonios. Cel mai important. Virusul, bacteria, indiferent ce, are parte de o barieră de imunitate naturală mult mai mare decât o poate asigura orice fel de vaccin. Este încă ceva, dar poate să apară lumea a treia. Vine acolo, deci în Japonia e frumos, în Occident, aici noi în Europa e totul frumos, vine din Africa, de undeva, din Asia. Se transmite. Are niște condiții de asepsie, da, exact, care sunt deficitare. Este foarte interesant că acolo ducem fonduri pentru vaccin, dar nu avem fonduri ca să dăm o apă curată, loc unde să locuiască oamenii. Deci, degeaba te duci cu vaccin când oamenii aveau apă infectată. Și eu mai vreau să mai spun ceva. Numai o secundă. TBC-ul a fost eradicat în țările astea vestice de 60-70 de ani. Noi de 60-70 de ani facem vaccinare și toți suntem pe primul loc în Europa. Da? Explicația este că acele condiții de sanitație și de ecologie și de tratare a fiecărui pacient și astea au fost. Voi știți că ozonul omoară germenii. Vaccinul TBC e apă de ploaie. Exact. Absolut de cuban asta. Și face prima zi de viață. Și distrugi sistemul imunitar. Se foarte bine. Asta discută de stomac. Este o epidemie și este nu acolo și așa vicinează. Înțeles că faci tot ce te gândești. Încă o dată, dacă dai la cei care sunt la cercetători, dacă faceți ceva să nu evident că dacă ai un vaccin care știi clar, știi clar, nu ai timp să știi clar, trebuie să faci ceva să le vezi atunci în anii ăștia. Depoluezi aerul cu tehnologii de depoluare. Asta e cel mai important. Știi cum au fost? Au generat ceva, au generat un microb, ceva, o deviație, o mutant. Mondial, fost al unde erau condițiile de sanitare groaznice și
atunci au fost cele mai multe cauze, atunci au fost epidemiile, atunci au fost... Cu ce vaccin veneai tu când respirai aer murdar, apă murdară, șoaie pe lângă tine care îți transmitea? Cu ce te vaccinai împotriva mizerii? Și vă mai dau un exemplu interesant. Microbiomul. Microbiomul este un factor foarte activ în reglaj. Acum 15 ani, țările din Africa Centrală, erau unele din ele, mi-aduc aminte statistici de atunci, de prin anii 2000, da? Erau primele în lume la nivelul SIDA, unde era populație infectată SIDA la nivel de 70-80%. Între timp, țările respective continuă și acum să existe, nu le-a murit toată populația, mai mult de atât s-a înmulțit, iar procentajul de bolnavi de SIDA s-a împuținat până a ajuns pe la vreo 15-20%. N-a avut parte de niciun fel de medicație. În schimb, a avut parte de țânțar anofel, de muscățețe și de alți paraziți de ăștia care sugeau sânge de la oameni, ok, și care împrășteau boli sau împrășteau leacul genetic. Dacă unul dintre bolnavii respectiv crea rezistență, între timp s-a descoperit și care sunt genele care creează rezistență, sunt aceleași și pe aceiași cromozomi, ca cele care au creat rezistența la ciumă. Ei bine, venea țânțarul, sugea sânge, avea o mică injecție de genom rezistent la SIDA, înțepa, injecta salivă, sugea sânge, dar saliva aia pe care o injecta conținea secvențe de ADN. De asta face vaccinul, îi dai secvența aia care... Dar ideea este cu ce o amesteci. Cu ce o amesteci. Dacă este absolut la fel, sigur că da, dar e natural în corp. Virus, îți injectezi virus bioatenuat, nu-ți produce răspunsul imun de seroconversie al vaccinului. Iar țânțarul atenua. Modalitatea de a evalua eficiența unui vaccin este seroconversia. Clar. Altfel nu poți să pui pe piață. Păi depinde. Dar e bine să studiem natura ca să găsim și răspunsurile. Ce zice domnul profesor este acțiune directă pe genom. Ai treabă foarte bună. Nu e pe sistemul sanitar, e pe genom direct. Ce poți face să creezi întâi și întâi o înțelegere bună a problemei. Asta vă oferă posibilitatea să o faceți prin fractolon. Vă interesează subiectul, apucați-vă. Da, aveți într-adevăr, știți câte ceva, e cazul să puneți însă pe această bibliotecă de date care să coreleze datele. Bine, eu cred că v-a ajuns pe cea de azi. Data viitoare, vă rog frumos să veniți cu variante, bucățele scrise direct pe fractolon. Bine? E în regulă. Bine. Gata.